numesc Alin. Domnule Alin, ce mai faceți? Bine, sunt din București. Din București, și care este soluția? Soluția este să-ți bag pula în gură. Alo? Soluția, domnule? Luame coile în gură. Alo? Alo? Bună ziua! Bună ziua. Soluția, vă rog. Soluția este bag pula în gâtul mă. Ma, nu este... Alo? Bună dimineața! Bună dimineața! Care este soluția? Soluția este să-ți trag muie. Nu, aceasta este soluția. Alo? Alo, să rămână. Domnule, soluția? Animal cu C? Să-mi iei ciorapul în gură. Închideți că vă răsun eu, da? Răspunsul-i pizda mătii. Zo! Serios? Serios? Alo? Soluția, domnule? Alo? Soluția! Soluția! Tu ești căcată! Foarte bine, bună dimineața! Alo? Alo? Soluția, domnule? Soluția este măta! Biata, mama mea, acum ce vină are ea? Alo? Bună dimineața, domnule! Alo? Mă auziți? Soluția, vă rog frumos! Alo? Soluția! Să rămână. Soluția este măta. Mama mea doarme acum. Alo? Soluția, domnule? Măta! Alo? Alo, da? Soluția, domnule? Să vă zic acum soluția? În legătură directă, vă rog frumos. Ia să aud, uimiți-mă. Ești o proastă! Alo? Bună ziua! Bună ziua! Vă ascult, soluția? Soluția este pișoana și comăta. Nu este aceasta soluția. Bună ziua, Adriana. Să-mi dai banii înapoi, că nu mai satisfăcut ieri. Alo? Alo? Soluția, doamnă? Suși pula. Da. Alo? Alo? Bună ziua, domnule, ziua. soluția? Dan Diaconescu suge pula în direct. Alo? Da, Bună dimineața! bună dimineața. Soluția, domnul meu. Căcat! Oh, nu este, domnul... Alo? Yeah. Soluția, domnule. Curvă. Un prenume. Alo, bună ziua. Bună ziua, domnule, un proverb. Indianul talpă iute, cum te prinde, cum te fute. Soluția este? Și cuvântul este coi! Alo? Alo. Domnule, soluția? Băga mea și pula mă. Alo? Alo, Alo, bună dimineața! bună dimineața. Bună dimineața, care este soluția? Polo. Bună dimineața. Domnule, drag, Sunt soluția. părintele Stareț Maftei și cred că ai nevoie de o exorcizare. Dacă spuneți zic cu limba scoasă, vă și cred. Altcineva merge mai departe. Alo, bună dimineața! Bună dimineața. Aș dori cu doamna Omida, aceea care ghicește viitorul în urină. E, acum este ocupată. Momentan este ocupată. Bună dimineața! Soluția, domnule. Alo? Soluția? Bună dimineața! Bună dimineața! Soluția! Cum fac și eu loc între țâțele tale? Dacă le feriți. Soluția, domnule. Să-și spun. Alo, bună dimineața. Soluția. Am și o rugăminte la tine. De ce vorbești așa? Cum vorbesc, domnule? Cum vorbesc? Adică repede așa, parcă ai fi infomană, nu știu de ce. Sunt ninfomană. Alo? Oh, bună ziua, dragă Adela. Bună ziua, dragul meu domn. Soluția? Mă numesc Gregorian Bivolaru și răspunsul este pișat. Nu. Bună dimineața! Soluția, domnule. Să rămână, sunt Alex Domnul sunt Alex, din Ploiești și soluția este să vă fut în gură.
Serios! Nu mai acolo doriți altcineva. Foarte bine, alo, bună dimineața! Alo. Soluția, domnule! Coaie. Bună dimineața! Bună dimineața, care este soluția? Eu sunt Guru și te fut până te integrezi în Alo? Soluția, domnule! Alo? Soluția! Alo? Alo, bună dimineața, soluția! Sus pula! Vă sun eu, închideți că vă sun eu, da? Când am nevoie și simt nevoia, vă sun eu.